despre cum va fi organizat recensământul populației și locuințelor în acest an. Guvernul trebuie să aprobe mai multe acte normative care stabilesc chestionarele, modul de colectare a datelor și sumele ce vor fi cheltuite. Potrivit Hot News, chestionarul pe care va trebui să-l completăm va cuprinde două secțiuni, una despre locuințe și una despre persoane, iar românii vor primi întrebări și despre cum au fost afectați de pandemie. Recensământul va costa peste 392 de milioane de lei, iar rezultatele trebuie trimise către Comisia Europeană până la finalul anului, pentru a evita riscul demarării procedurii de infringement. Ăsta e un subiect care poate părea plictisitor, dar vă spun că e spectaculos. Din două motive. Unul este prețul acestui recensământ, 400 de milioane de lei, pe bune, 80 de milioane de euro, în condițiile în care ai digitalizat deja o foarte bună parte din informații și ai ceva informații din toate mișcările astea de monitorizare a populației desfășurate cu ocazia pandemiei. Acum știi câți oameni ți-au intrat în țară, care pe unde locuia, domicilii, știi foarte multe lucruri. Să le mai ai odată la mână pe toate integral, la costurile astea, mamă, voi vă dați seama ce business bun? 400 de milioane de lei, 4 fucking sute de milioane de lei. Cu banii ăștia faci 3 spitale, nu un număr oameni. Mai ales că ai deja o resursă umană a statului care poate fi implicată fără probleme. Ai personalul de la direcțiile de județene de statistică, ai poliția locală, ai personalul primăriilor. Adică gândiți-vă la recensământ în comuna Sângeru. Păi acolo durează o săptămână, hai că trebuie să mergi pe toate potecile și ulițele. Dar treaba e simplă, se face cu doi oameni, nu cu 400. De unde au scos ăștia suma asta absolut senzațională de 392 de milioane de lei? Mi se pare, de fapt, e tipic. Trăim în țara asta în care se fură tot. Al doilea element important, pe care merită să-l știți de acum, că eu am mai trecut prin niște recensământuri în calitate de ziarist, este că va fi un Xiaomi de money pentru presă foarte bun. Ei trebuie să facă și o campanie de comunicare în recensământ, la modul ăla, dacă vine un operator la poartă și te întreabă unde stai, câți copii, cine mai locuiește, ești obligat prin lege să răspunzi, n-ai voie să furnizezi date false. Lucrurile astea se comunică prin campanii de comunicare, spoturi radio, TV, panouri, flyere. O să vezi cum ciugulește presa bani foarte, foarte mulți, pentru că nu e așa, în România plătește statul pentru o campanie de comunicare, o entitate de presă care e rugată după aia să manipuleze știrile în favoarea partidului de la guvernare. Se mai dă încă o șpagă mascată. Asta o să fie campania de comunicare. Și elementul 3, care este foarte important, o să vedeți cifrele recensământului trucate. Ce o spun cu toată responsabilitatea, pentru că, de exemplu, în orașul meu, în Ploiești, datele sunt trucate, cred că din anii 2000. Și vă spun și de ce. Prin legile de organizare, funcționarea țării, nu știu exact dacă sunt partea Constituției sau sunt niște norme interne. Orașele, localitățile în general, sunt clasificate pe ranguri. De exemplu, peste 200.000 de locuitori, ești municipiu de rang 1. Iar această definiție de rang 1 te ajută să iei mai mulți bani de la buget, să iei cu prioritate bani de la buget pentru niște chestii, ești prins în niște planuri de finanțare regionale, adică regiunea Cutare are două municipii de rang 1, deci trebuie să facem reabilitare cale ferată și DN-uri. Vă dau niște exemple tâmpite, pentru că lucrurile sunt mai stufoase de atât. Ce vreau să zic este că în funcție de rang, o localitate primește sau nu bani de la stat, taxele locale sunt mici sau mari. Uite, vă mai dau un detaliu ca să nu înțelegeți. La un moment dat, Băleniu a vrut să declare stațiune, nu oraș, Băleniu de Munte, pentru că ca să atragă niște fonduri guvernamentale pe dezvoltare turistică. Și a protestat foarte tare lumea, pentru că într-o stațiune taxele locale pe casă, mașină, teren sunt mult mai mari. Și lumea n-a vrut nuanța asta. N-a vrut, lasă-mă ce stațiune, suntem oraș, lasă, facem turism așa.
lasă vină lumea, așa nu ne mări nouă taxare. Închei paranteza și acum vă explic cu trucatul. Un oraș ca Ploieștiu are tot interesul să trucheze datele privind recensământul, pentru că dacă iese că populația e mai mică de 200.000 de locuitori, pierde niște avantaje financiare de rang, de cum să spun, de clasificare bugetară, de v-am zis înainte, în mare, că n-am chef să vă plictisesc. Iar Ploieștiu avea în 1989 240.000 de locuitori. Populația României scade constant, că a scăzut sporul de natalitate, nemai fiind Ceaușescu să încurajeze nașterile, lumea nu mai face atât de mulți copii, e și situația pauperă și s-a făcut la liber și avortul în 89, adică e cumva normal ca populația României să scade, fapt un trend internațional. Plus că milenialii nu sunt așa legați de ideea de căsătorie, de familie, de să facem copii, auzim tot mai mulți oameni care zic eu nu vreau copii că mi-afectează cariera sau vreau să călătoresc în toată lumea și nici nu mai pare bizar. A devenit o normă socială obișnuită. Ploieștiul a pierdut imediat după Revoluție în anii 90 cel puțin 20-30 de mii de oameni prin migrație naturală în străinătate. Adică știți, aia 2 milioane de români care au plecat afară nu sunt toți dintr-un oraș, sunt din toate. Și s-a calculat atunci că cam atâția s-a numărat odată câte transferuri de Western Union se fac și s-au făcut, se făceau de la 30.000 de persoane diferite pentru persoane din Ploiești și s-a socotit că probabil sunt 20.000 plecați de tot acolo. Adăugați și sporul natural, adăugați migrația spre București, de exemplu. Ăsta îl știu sigur, dintr-un studiu de trafic făcut acum vreo 10 ani, în fiecare zi, vreo 6.000 de autovehicule părăsesc Ploieștiul dimineața și se întorc seara, ăștia fiind navetiștii de București, cu 1-2 persoane în ei. O parte dintre ei se și mută în București, adică locuiesc acolo. Cum să zic, ce vreau să, ca să rezum, să nu vă mai înnebunesc de cap. Dacă Ploieștiul scade sub 200.000 de locuitori, pierde niște avantaje. Pierde un număr de consilieri în consiliul local, pierde un număr de senatori și deputați, pierde niște instituții, pierde niște bani. Și atunci, toți primarii Ploieștiului, într-o complicitate tacită, nici măcar nu au vorbit despre asta, au considerat la fiecare recensământ că e mai bine ca Ploieștiul să aibă peste 200.000 de locuitori. El nu mai are. Ploieștiul nu mai are așa. Și nu e singurul oraș în situația asta. Sunt foarte multe orașe care și sate și comune, de exemplu, sub un anumit număr de locuitori, o localitate este desființată, pur și simplu. Mi se pare că sub 2000. Dacă e o comună cu două sate și împreună au 2000 de locuitori, se consideră că nu mai trebuie să existe, că e doar o risipă de costuri și de personal și se alipește la o comună mai mare din apropiere. Și ai noștri o să mintă. O să mintă pentru că așa se conservă puterea locală, așa se conservă niște surse de bani, așa se conservă niște funcții și niște posturi. Și revenim la debutul știrii. Ăștia vor cheltui pe scurt, asta e povestea, 400 de milioane de lei ca să conserve prin acte o minciună care se vede, dacă vreți, și la alegeri. Știți că noi avem în legile noastre, România apare cu 16 milioane de persoane cu drept de vot. Noi nu mai suntem, probabil că mai suntem 16 milioane cu tot, cu copii și cu acele persoane care nu pot vota, să zicem, pușcăria sau persoane care au pierdut acest drept. Dar de ce se face asta? Pentru că e foarte bine să ai o populație potențială mare și să poți oricând să arunci niște urne de vot 200.000 de buletine, cum cred eu. Că s-a făcut la alegerea lui Klaus Iohannis președinte, pentru că ai de unde. Dacă ai 10 milioane de votanți cu acte în regulă toți și scorul iese 4,9 la 5,1 milioane, lumea zice, bă, asta-i joaca. Dar când tu ai 17 în acte și chiar dacă sondajele arată 4,9-5,1 și unul câștigă cu 7 milioane de voturi, poți să apăr la televizor să zici, stați un pic că acest candidat i-a motivat pe oameni, au venit oameni care nu au votat niciodată. Oamenii ăia nu mai sunt. Oamenii ăia nu votează pentru că nu mai există în țara asta. Totul e o farsă senzațională
și o mișcare de conservare a puterii politice și de păstrarea unor alocări bugetare pentru primării, ca să meargă furatul, plătitul proștilor și așa mai departe. Adică recensământul ăsta pe scurt o să fie o nouă fraudă, cum avem și altele, pentru că noi așa ne pregătim. Noi așa, nu numai că așa am intrat în Europa, fraudând și mințind în toate hârtiile alea, așa și rămânem. Lasă știe că suntem 17 milioane, că ne dă mai mult. Lasă știe că suntem 200 de mii, că avem consiliul local cu 31 de oameni. Lasă știe că avem 3 municipii de peste nu știu cât, că luăm mai mult din PNRR. Bullshit, totul e un bullshit. Și operatorii recensământului vor fi instruiți, că așa se face furtul, știi, să... Tu să declari, suntem 3 persoane, dar unul e mutat definitiv în Italia. A, da? Dar mai vine pe aici, nu? Da, mai vine. Și el bifează domiciliu aici. Adică e o mizerie. Una din mizeriile tipice. Aici nu e ceva legat de PNL sau PSD sau USR sau... Nu. Toate partidele, când ajung la putere și au un recensământ de făcut, ajung la concluzia că mai bine să părem mai mulți. Că uite ce se întâmplă. Și nu vreau să vă folosesc la nimic informația asta. Vă spun doar ca să știți. Pentru că cine știe... Cine știe, lumea te place, cum ar zice Gheorghe Hagi. La revedere!